jucător de la FCSB. Denis, ia vină un pic. Arată ca o cămilă nebăută cu apă. 4. Cămilă nebăută. Că să-i frumos. E frumos? Deci da. dacă e frumos, îl punem pe ultimul loc. Că noi am făcut... Ai zis că faci cei mai urâți, nu? Da. Hai că ăsta e frumos. Aoleu. Asta a venit din Austria. Arată, zici că e un bulldog de la urât. Punem pe ceasă, că ce? Arată ca un leu. Un leu? Un leu. Un leu? Un leu. Unde îl pui? Pun pe 5. Ăsta arată ca o vrască țestoasă. E un de la, cum se spune? Gândac? Nu, câine, hot dog de la așa. Ăsta arată urât. Arată ca o midă. O midă. Îl pun pe 2. Ăsta cred că e cel mai urât. E că nu e și un gândecel de la mai mic. Pe 1, că e cel mai urât. Ăsta arată ca o căprioară de aia care... Știi cum îl cheamă pe ăsta? Nu. Nu? Nu. Bagă acolo, pe 9. Pe 7. Pe 7. Și ultimul? E foame, e de ăsta de pe aici. De stradă, mă? Vă joacă, mă, la FCSB, e bun. 9. 9. Și cam asta a fost, Și cam asta a fost, vă pup! Baftă!